Bună ziua, mă numesc Igor Golman, sunt producător local, sunt administratorul companiei Beante SRL. Activăm din 2005 și suntem certificați ECO din 2018, deja de 3 ani de zile. Suntem producători de nuci, migdale și cătine în sistem ecologic. Pe lângă produsele de bază care le avem, mai procesăm sau mai producem uleiuri presate la rece, sucuri naturale, fructe uscate și congelate. Activitatea de bază este în satul Carahasan, raionul Ștefan Vodă, dar am deschis o hală nouă de producere în satul Străisteni, comuna Băcioi, municipiul Chișinău. Totul am început în 2005, când am procurat primele terenuri agricole, care în fiecare an, practic în fiecare an, plantam primele 2-3 hectare de culturi nicifere, mă refer la nuci, migdale, care mai apoi cătină. Am început ca un hobby, am început așa mai în glumă, dar odată ce procuram și plantam plantații multianuale de nuci, migdale și cătină, deja au venit primele recolte și deja am fost necesitatea de a procesa toate produsele care le obțineam în propriile plantații. În 2015 am început să certificăm toate plantațiile proprii și deja să procesăm ca să producem uleiuri, făină degresată, fulgi, fructe uscate, ca mai apoi deja cătină congelată, uleiuri din cătină, produse din cătină, suc din cătină și așa mai departe. Gama de produse care le producem la momentul în cadrul companiei sunt nucile, migdalele, cătina, produsele din cătină, uleiuri presate la rece, fructe uscate, fructe congelate. La moment, în jur de 90% din produsele noastre sunt realizate pe piața locală, doar 10 sunt la export, ceea ce vrem începând cu anul 2022 ca să inversăm această cifră, ca 90% din produsele noastre să fie pentru export și 10% pentru piața internă. Avem o linie performantă de producere a uleiilor, producerea sucurilor, a făinei degresate, a făinei integrale, fructelor uscate, ceea ce ne permite ca să avem un produs excepțional, bun, natural, unele ecologice care sunt certificate și ca gama noastră de produse să fie cât mai variată și cât mai naturală. Vreau să avem cu unele sfaturi pentru viitorii agricultori locali ca să estimeze din start toate provocările, toate riscurile care sunt în agricultură, fiindcă în agricultură sunt foarte multe riscuri naturale, climaterice, financiare și așa mai departe, ca ei din start să le analizeze, să le estimeze și să fie pregătiți pentru provocările care sunt. Se calculează foarte bine din start piața, că de la piață se începe toate produsele, să nu planteze înainte de a nu face o careva cercetare pe piață, în studiu, fiindcă aici rezultatul sau profitul foarte mult depinde de rezultatul cercetării care îl va efectua. Și să fie foarte perseverenți, să meargă până la capăt și să lupte pentru acea idee sau să lupte pentru acel plan care îl va elabora. Să nu cedeze la prima provocare sau la prima greutate. O provocare a fost lipsa specialiștilor în domeniu, care de la început noi am avut în ce ține de cultivarea migdalelor, nucelor, mai târziu cu prelucrarea sau creșterea cătinei. Altă provocare am avut-o deja când am avut primele recolte în tehnologiile moderne de procesare a cătinei, congelarea rapidă, procesarea lor, producerea uleiurilor, ceva produse din cătină. Practic, într-o activitate sau în antreprenoriat sunt foarte multe provocări, dar am învățat, au fost unele lecții, unele mai puțin dure, unele mai dure, dar am trecut prin aceste lecții, am trecut cu brio. Ne vedem ca un brand recunoscut, un brand căutat de către clienți. Ne dorim ca produsele noastre să fie în fiecare oraș, în fiecare casă, pe fiecare masă. Produsele noastre să fie și peste hotarele țării,
mă refer în România, piața europeană, piața Orientului Mijlociu, să avem produse calitative, sănătoase, ecologice și produse care nu lipsesc în fiecare zi pentru copii, pentru fiecare familie.